La doar 2 săptămâni de la deschiderea traficului, centura de est a Clujului își dovedește utilitatea, potrivit unor date statistice furnizate de către cei de la Drumuri și Poduri. În fiecare zi pe această centură circulă 8.000 de vehicule, dintre care 5.000 sunt mașini grele. După deschiderea centurii de est, traficul greu prin Cluj-Napoca s-a diminuat sensibil, în sensul că din data de 22 octombrie până data de 3 noiembrie au fost acordate doar 30 de sancțiuni pe hotărârea de Consiliu Local 149/2009, care presupune o amendă între 400 și 800 de lei. Dincolo de aceste aspecte pozitive, acest drum, intitulat de către jurnaliștii clujeni Centura de Diamant, a ajuns să coste 160 de milioane de euro, deși are mai puțin de 24 de kilometri. Specialiștii spun că lucrarea s-a făcut prost, iar efectele se vor vedea în perioada următoare. Este breteaua aceea de 2 km. Ea acum se reface. Deci acolo trebuie o structură din nou înfiptă în teren, pe stâl, pentru că terenul cedează. Este o structură de tip sandwich. La ploi îndelungate, cum se mai întâmplă și la noi, pe timp lung se fac infiltrații. Uitați-vă numai pentru porțiunea din dealul Feleacului până la curba Morții. S-au lucrat 2 ani de zile, s-au adus piloți de câte 30 de metri adâncime ca să mențină șoseaua. Dar aminte, acolo unde s-au umblat la structurile de bază. Uitați-vă numai versanții, cum sunt protejați. Încă nu s-au putut instala vegetație pe ei, dar eu sunt destul de pesimist pentru că va rezista la traficul care se preconizează. Și mai mult decât atât, regret din tot sufletul că s-a irosit o sumă colosală de bani, bani cu care se puteau asfalta, după o mie, la mea părere, toate drumurile din satele județului Cluj. Centura clujesc de 23,7 km și Doubenzi a fost deschisă traficului în 21 octombrie, cu un transeu alternativ de 2 km amenajat în zona unde se mai lucrează la consolidarea versanților afectați de alunecări de teren.